Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. În acest moment. Bun. La baza pachetului avem un rege de cupe, avem asul de cupe, asul de monede, foarte interesant. Văd aici o oarecare obsesie privind un nou început din punct de vedere financiar sau are legătură cu un nou început care ține de partea practică a lucrurilor. Pentru unii simt aici că e o perioadă în care apar noutăți în viața voastră și e posibil să nu fiți foarte deschiși în fața acestor lucruri. Regele de cupe vorbește și despre o persoană aici foarte creativă, foarte matură din punct de vedere emoțional. Este vorba despre cineva foarte energic, este o persoană răbdătoare, creativă, e un personaj matur din punct de vedere emoțional. Da? Acest personaj pentru unii poate să reprezinte și o rudă de sânge sau o persoană extrem de apropiată de sufletul vostru. E o perioadă în care văd eu aici o decizie matură, repet, din punct de vedere emoțional. În continuare avem 4 de monede, deci în acest moment văd că ești foarte sigur pe tine. Ești foarte sigur pe relația ta, pe ceea ce îți dorești de la viață. Văd de asemenea că în acest moment e posibil să te concentrezi foarte mult și pe sfera financiară, dar și pe partea aceasta de casă, stabilitate. Poate să fie și o perioadă în care ești foarte posesiv, da, cu ceea ce ai, dar ce mai văd eu aici, simt și o energie a unei persoane care nu vrea să renunțe, nu vrea să schimbe. Da? Se simte bine în acest confort. Apoi avem 8 de monede, deci o activitate aici pe care o ai de făcut pentru viața privată. Poate să fie un proiect împreună cu un prieten, poate să fie vorba despre lucru de acasă sau poate ai ceva de lucrat pentru casa ta, da? Poate să faci curățenie, poate să muți ceva, poate să schimbi ceva. Ce mi se mai pare interesant e faptul că urmează aici o perioadă pentru tine în care e posibil să lași puțin viața personală deoparte în favoarea vieții profesionale, adică în favoarea muncii sau pentru alții, cine știe, poate să fie vorba că dați deoparte viața personală tocmai pentru că vă ocupați de un proiect foarte important. Aici văd foarte multă ambiție și foarte multă dorință de siguranță. Ok, hai să vedem ce spune 4 de monede. 4 de monede. Avem aici un bărbat gânditor, da? Avem cadoul, deci poate să fie cineva care are parte de o surpriză, poate să fie vorba despre o persoană care se gândește mult la o zi de naștere, la o zi de sărbătoare. De asemenea, ce mai văd aici e că ești într-un moment în care te bucuri de ceea ce Universul ți-a oferit. Un personaj care se gândește aici să-ți facă o surpriză plăcută, să-ți ofere un cadou. Hai să vedem 8 de monede ce spune. Avem sfârșitul și relația sau căsătoria. Pentru unii simt aici că e un moment în care vă apucați și dați startul unor demersuri care țin de un contract, o colaborare, o înțelegere, dar care are legătură cu viața privată. Pentru unii e ca și cum urmează aici o perioadă în care spuneți gata, relația asta s-a încheiat, situația aceasta s-a încheiat și mă concentrez pe muncă, mă concentrez pe ceea ce am de făcut. Pentru unii e ca și cum începeți să puneți în practică această transformare, această schimbare. Pentru că, uite, e vorba de un inamic aici la orizont. Și avem mesaje. Deci o persoană care dă mesaje. Poate o veste pe care o primești în acest sens. Apoi avem 9 de bâte. Ești într-un moment în care fie te simți obosit, fie
este un moment aici în care parcă ți este teamă, doar că simt eu că mai e puțin și ceva se finalizează. Mai e puțin și ceva se închide, mai e puțin și ceva merge în altă direcție. Apoi avem regele de monede, frumos, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Poate să reprezinte aici și o veste pe care o primești și pe care o aștepți cu sufletul la gură. Este o veste care ține de bani, e o veste care poate să vină de la o instituție de stat sau poate avea legătură chiar cu un bărbat important din viața ta care urmează să-ți dea această veste, urmează să îți aducă această stabilitate. Da? Hai să vedem ce-i cu noul de bâte. Pierdere și inamicul. Deci parcă e cineva care stă la pândă, da? Cineva căruia este teamă să nu piardă ceva. Poate să fie și că ți este teamă de o colaborare sau ți este teamă de un răspuns pe care îl aștepți de ceva timp. Și avem dragostea și femeia. Deci dacă ești femeie, văd aici o veste care îți va umple sufletul cu bucurie. Este o veste care ține fie de bani, fie de un proiect profesional. Ce mai văd în schimb, dacă ești bărbat, poate să însemne și că apare cineva în viața ta prin intermediul locului de muncă. Te duci să lucrezi la un proiect, te duci să rezolvi ceva și când colo lucrurile merg într-o cu totul altă direcție din acest punct de vedere. Mai vreau o carte. Și avem și bărbatul. Foarte interesant. Pentru alții poate să însemne și că o să cădeți de comun acord cu cineva în legătură cu o situație. Dar ce mai văd eu, e un personaj aici care speră foarte mult la tine, speră foarte mult să se apropie de tine, speră foarte mult să te cunoască mai bine și nu știe cum anume să facă. Da? Nu știe cum anume să facă. Și văd că poate avea legătură, poate chiar cu o problemă a cuiva, poate o problemă de sănătate sau o problemă de altă natură. Dar e o veste bună aici pe care eu o văd și care ține de sfera financiară. Surpriza, 9 de spade. Surpriza, o persoană stresată, îngrijorată, cineva care își face tot felul de scenarii în cap. Surpriza poate să reprezinte și cineva care nu doarme noaptea, cineva care visează urât, o persoană care se stresează din orice. Iar apoi avem 3 de bâte, da? Un pas înainte. Surpriza aici are legătură cu un stres pe care cineva îl are, fie atunci când te întâlnește, fie este vorba despre un stres legat de faptul că ceva avansează, ceva crește și e ca și cum zici, bun, dar mă apropii mai mult, dar parcă mi-e teamă. Poate surpriza are legătură cu cineva din apropierea ta care e foarte stresat, da? De viața ta, de ceea ce faci. Ia să vedem ce e cu 9 de spade. Despre ce vorbește, ce e cu situația asta. Speranța, copilul și falsitatea. Surpriza are legătură cu cineva care își face tot felul de gânduri. Fie în legătură cu un nou început, fie în legătură cu un copil, fie în legătură cu o călătorie într-un loc nou, dar pentru alții, bineînțeles, poate să reprezinte toată situația aceasta și pe cineva care are o minte de copil, deci cineva care e îngrijorat, da? Cum că a mințit sau cineva se simte aiurea pentru un comportament pe care l-a avut sau pe care l-are. Însă, ce mai văd aici? Un adevăr pe care îl poți afla, dar și o discuție ușor în contradictoriu pe care o ai, fie cu o persoană undeva suspusă, fie este vorba despre o persoană credincioasă, e vorba de o persoană stabilă, e vorba de o persoană sigură pe ea. Poate să fie și faptul că ești mult mai aproape, da, de un vis. Poate vrei să te înscrii undeva, poate la un curs, poate la o facultate, poate pentru alții e vorba de un stres legat de un examen, dar poate să fie și faptul că ceva se apropie mai tare, da? Ceva se apropie mult mai mult de voi.
totuși văd o bucurie neașteptată. Da? Poate e cineva înlăcrimat, supărat, care face drum către tine. Pentru alții poate să însemne și un stres aici pe care îl aveți. Vă faceți tot felul de gânduri din toate direcțiile, dar, uite, avem aici o bucurie neașteptată, deci o veste mare care apare, un nou început care apare. Ok. Hai să vedem ce zice și tarotul meu, pentru că eu văd aici o surpriză din partea cuiva. Avem un bărbat matur și o casă străină. Deci surpriza poate avea legătură cu o companie cu nume masculin, o companie mare. Surpriza poate avea legătură cu o persoană foarte matură, foarte sigură pe ea. Surpriza de asemenea poate avea legătură și cu o stabilitate mai mare la care tu ajungi aici. Hai să vedem, mai vreau o carte. Și avem, ești lăudat, onorat, dar e și gelozie. Surpriza poate are legătură și cu o persoană care e ușor geloasă pe tine. Surpriză te dorește cineva și boală. Deci poate să fie o persoană bolnavă de gelozie sau cineva care e îndrăgostit, îndrăgostită. Poate cineva care își face tot felul de gânduri că ai găsit pe altcineva sau că, știu eu, nu ar putea să se apropie de tine. Și până la urmă persoana asta văd că are un curaj fantastic. Mai vreau o carte. E un noroc și o veste despre un final. Deci surpriza aici poate avea legătură pentru unii dintre voi și cu un risc pe care cineva și-l asumă. Dar poate să fie și cineva care nu acceptă un sfârșit, cineva care nu acceptă că lucrurile sunt așa. Hai să vedem ce zice acest oracol. Dragilor, surpriza are legătură cu o relație, să știți. Pentru cei mai mulți e vorba de dragoste, pentru că avem așa, sau e vorba de două relații, atenție, pentru că avem flacără geamănă și avem și suflet pereche, da? O conexiune specială sau două conexiuni speciale. Poate să fie cineva nou care apare în viața ta și o persoană veche sau o persoană actuală care încă mai este. Dar poate pentru unii, repet, are legătură cu ideea de relații la dublu. Mai vreau o carte. Avem așa, o regină de gheață și un bărbat tânăr. Da? Aici e o regină de gheață, e o femeie dură, sigură pe ea. Și mai avem aici un bărbat mai tânăr, da? Un bărbat mai agitat din fire, un bărbat care are mai multă energie. Iar apoi avem eliberare. Deci, cineva care reușește să se elibereze, poate de o povară, de un proiect, de ceva. Nu? Și avem casă, proprietate, bărbat cu uniformă. Surpriza are legătură și cu o vestă care apare legată de o casă, o vestă care apare legată de o persoană cu uniformă, o veste care apare, bineînțeles, și ține de o hotărâre, e o hotărâre pentru casă sau o hotărâre pentru familie, poate să fie un personaj aici foarte bine organizat, foarte bine pus la punct. Dar din nou avem ideea de muncă, profesie și din nou avem această energie matură. Pentru unii chiar simt aici că e vorba de o realizare care are legătură cu un personaj matur, asumat, e un personaj sigur pe el.
Și eu așa cred că poate să fie cineva care te remarcă, poate în mediul profesional sau poate să fie o persoană care își dorește să colaboreze cu tine. Hai să vedem. Mai vreau o carte. Wow! Avem așa, noroc, da, protecție, încredere, soartă, da? Deci surpriza are legătură cu un noroc foarte mare pe care îl aveți. E un risc pe care cineva și-l asumă, dar eu cred că are legătură și cu ceva ce se întâmplă într-un timp scurt. Da? Pentru că apoi avem lanterna sau felinarul, avem frică și dorință, schimbare. Da? Deci e un noroc pe care l-ai tu aici. E o oarecare teamă cu noul ăsta de spade, da? E ca și cum te stresezi, zici, bun, hai, eu mă duc la locul ăsta nou de muncă, mă bag în proiectul ăsta, cunosc persoana asta, cine știe ce o să fie după colț, cine știe ce se întâmplă. Și uite că e cu noroc, e cu noroc foarte mare. Asta e surpriza. Și uite, la bază avem așa, soarele care reprezintă energie. O persoană pozitivă, reprezintă claritate, vitalitate, succes. Da? Frumos. Gelozie, bârfe și noutăți, mesaje. Surpriza are legătură cu o persoană geloasă care îți dă niște vești. Da? Care îți dă niște vești. Sau care îți dă niște mesaje. Și persoana aceasta, uite, îți poate spune și niște secrete în același timp. Și avem așa, iubire, o nouă iubire, inimă, sarcină și teamă. Poate să fie și că ți este puțin teamă în legătură cu o nouă iubire, în legătură cu o persoană nouă, un prieten nou, un proiect nou pentru alții poate să fie. Și avem așa, distanță, călătorie, mesaj, surpriză. Deci e un mesaj, o surpriză pe care o ai și care, uite, poate avea legătură și cu străinătatea sau poate avea legătură și cu un drum lung. Dar, din nou, distanță, siguranță, stabilitate. Deci e ceva ce se hotărăște aici pe un termen mai lung. Da, dragilor, acestea au fost previziunile, dar pentru cei care ați rămas alături până la final, iau și un mesaj din partea acestui oracol. Ok, respingere, da? Deci e cineva care respinge sau cineva care se simte respins aici, așa simt să transmit. O persoană vanitoasă. Cineva care zice, da, da, eu sunt cine sunt, cum să mă respingi? Din nou a ieșit vanitatea și destin. Poate să fie și faptul că tu eviți să-ți cunoști puterea. Până la urmă e vorba de destinul tău pe care e nevoie să ți-l asumi, e nevoie să-l înfrunți, e nevoie să accepti. Perseverență, înțelepciune. Avem instinct și balanță sau echilibru. Și avem suflet pereche. Poate e cineva care atunci când te vede zice gata, persoana asta e cea aleasă sau cu persoana aceasta pot să lucrez, cu persoana aceasta pot să fac acest proiect, pot să acționez. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.